Salutare lume! Astăzi jucăm stai, cum era? A, da, Counter-Strike 1.6. Scuze pentru că s-a filmarea, dar nu știu de ce s-a oprit. Și au fuck you, bitch. Așa, mori. Ia, mori. Cum? Bă, am ia-și piciorul în el. Oh my god, nu mai am gloanțe. Cel mai frumos să fii zombie cu vadă și să ai gloanțe. Am luat un shot care mă descurc. Cum dracu? Deci cu G aruncăm itemele, nu știam. Deci uite ce chestie nouă. La un pistol iau alt pistol. Cât de tare. Nu m-am gândit că pot să arunc itemele cu G. Și linkul unde jucați jocul va fi în descriere. Nu uitați de asta, da? Acest joc constă pe Half-Life 2 și Counter-Strike 1.6 și e genial, dar eu vă zic să-l jucați pe un server public sau să vă jucați single player, pentru că multiplayer m-am jucat un pic și nu mi-a plăcut deloc. Pentru că m-am respawnat imediat cu pistolul, m-am dus un pic la bază, m-am spawnat, da. După aia fac this shit. Nu înțelegeți, să mă lăsați să termin video aici. Așa, deci m-am mișcat un pic și am și murit. Mă, frate, dar cu ce tragi? Mă, ta! Uite, frate! Drau! Să mor tu! Că e drau! Așa! Așa, ziceam că acest joc constă în Half-Life 2 și... Ce? Auzi-mă și pe mine, Half-Life 2, cică! Foai de mine! Nu mă mai suport, până nu câștig nu închid primarea. Nu mă las până nu termin vida. Nu mă las până nu închid vida. Nea, shotgun-ul, nea.
Du-te, frate! Ți-am spus, nu mă las până nu termin o rundă. 33 din 3, mamă! Câte runde trebuie să fac? Tot headshot-uri. A, numai headshot-uri să trag. Mi-ar trebui un shotgun. Acum. Uite, frate, că numai grași sunt aici. Ăla era cu bomba. Dacă se apropia de mine, mă atingea, bum! A, uite! Uite-o, frate, ce proastă e! Gata, nu mai vreau! Nu mai joc!